Seria Autenticitatea. Întoarcerea la cine ești fără măști. Episodul 3. Autenticitatea în iubire. Iubirea adevărată nu cere să renunți la tine, ci te cheamă să fii tu, mai deplin, mai viu, mai curajos. Încă de mici am învățat, uneori subtil, alteori dureros, că iubirea vine cu un preț, să ne schimbăm, să ne ajustăm, să ne micșorăm sau să ne întindem dincolo de limitele noastre naturale, doar ca să fim iubiți, acceptați, păstrați. Și fără să știm, am început să confundăm iubirea cu sacrificiul de sine. Am învățat să fim ceea ce se așteaptă de la noi, să spunem ce trebuie, să fim cum trebuie, să nu deranjăm cu adevărul inimii noastre. Dar iubirea autentică nu cere asta. Cum arată iubirea autentică? Este capacitatea de a iubi fără să te abandonezi. Este puterea de a spune te iubesc fără să adaugi în tăcere și mă voi schimba ca să rămân. Este curajul de a aduce între voi întreaga ta ființă, nu doar partea ușor de iubit. În iubirea autentică nu îți pierzi vocea ca să păstrezi conexiune, nu-ți înnăbuși lacrimile ca să fii ales, nu renunți la visele tale ca să rămâi acceptabil. În iubirea autentică, fiecare devine un spațiu sigur pentru celălalt, un spațiu unde poți crește, unde poți respira, unde poți fi imperfect și totuși iubit. De ce ne pierdem pe noi în iubire? Pentru că frica vorbește, frica de abandon, frica de a nu fi suficient, frica de a nu găsi din nou iubire. Și atunci alegem de multe ori, fără să știm, să ne compromitem, să devenim doar reflexii ale dorințelor celuilalt. Să existăm mai mult pentru a menține iubirea decât pentru a trăi adevărul nostru. Dar iubirea astfel câștigată ne lasă goi și mai singuri decât absența iubirii. Cum rămânem autentici în iubire? Prin a ne aminti în fiecare zi, meriți să fii iubit, așa cum ești, cu tot ce ești, fără să te trădezi. Prin a construi relații în care adevărul tău nu este o amenințare, ci o punte. Prin a iubi din abundență, nu din frică. Poate vrei să te întrebi, ce părți din mine ascund sau sacrific când iubesc? Mă simt liber să fiu întreg în iubirea mea? Aleg să mă micșorez pentru a fi păstrat? Cum ar arăta o iubire în care nu trebuie să negociez cu cine sunt? Iubirea autentică nu cere perfecțiune, nici conformare, nici sacrificiu de sine. Iubirea autentică te vede, te întâmpină, te alege, nu pentru ce aduci, nu pentru cum te modelezi, ci pentru cine ești în esența ta vie, imperfectă și strălucitoare. Să iubești astfel și să fii iubit astfel este cel mai mare dar al unei inimi care a ales să rămână adevărată.